Și la un nou episod de PVZ1. Hai să continuăm să vedem ce plante mai găsim. Să mai luăm. Ok, deja ne băgăm meciul. Wow, choose your plant. Ok, bag ăsta să-l bag. Stai, așa, pe ăsta-l bag. Asta și bombu și ăsta. Cartof chiar n-am nevoie să-l bag. Ce frumoasă este viața la Tiger's House. Cumpărăm o floare. O să fie greu la început. Da. Brains. O să încep să pun. Că n-am ce să fac. Hai încă una. Așa. Ok, o să încep să mai pun flori. Da. Așa, hai să mai pun o floare aici. Îl omoară? Sper că da. O floare atâta. Vai. Așa. Ok, așa. Nu mai cumpărăm flori. Așa. Și ați văzut, ieri am pus un videoclip mai mult lung de 15 minute că am băgat nu știu ce cod ca să pot să fac videoclipurile mai lungi. Mai lungi de 15 minute. Ok. Luăm așa. 75. 100. Încă una aici. Încă una aici, așa. Încă niște bănuți între ăștia. Bun, acum o să începem să punem câte doi. Ok. Și asta văd că mi se intra numai cu un wave. Ok. Voi intra cu două wave. Așa. Vai, mă presează. Așa. Încă una. Mai am nevoie. Așa. Sau o să vin la limită. Da, vin la limită ăla. Bun, hai că mai punem una aici. Bă, largă leată, bă, spinașpa. 50, 75. Nu se aude. Sunet de găleată. Ei, ia hai că pun eu un carnivor dintre ăsta, că-l mănâncă. Nu? Gata, l-am luat. Bun? Da, cred că e bun. Ok, hai ca să pun și aici. Brains. E bun zombile, nu știu ce gust are, nu mă întreba. Hai să luăm unul de gheață. Intrare de gheață și gata, hai că luăm. Nu știu unde să le pun, hai să le pun aici. Așa. Așa o să încep să mai pun de gheață. Așa. Spun câte 3. 75. 100. Ok. Bine. Stăm bine. Vai. Nu-i bine. Începe tare. Find a way. Trebuia să ne pregătim stele. Da. Hai să strâng bani pentru la carnivor. Plante între aia carnivoră care mănâncă zombie. Da. Nu trebuie. Avem 200. Serios? Ok. Să ca să-l iau eu pe ăsta de aici. Luăm așa. Și luăm întreața și băgăm aici. N-am băgat care trebuie. Stai, nu a rămas 100? Ok.
Gata. Ia, ce spune despre asta? Fires to peace at a time. Tragi cu două biluțe ăla. Și 200, ce scumpă. Băgăm pe asta. Stai, cum face? Nu. Și pe asta, clar, play. Când zici că cumpărăm o floare, mai luăm una între asta. Zombies are coming. Zombies are coming. Hai, mai avem nevoie de 200 ca să punem între și care atacă, ok. Încărcat, hai. Așa. Acum trebuie să luăm flori. 25 încă una, ok. Nu am așa o floare. Așa, mai luăm o floare când se încarcă. Așa. Vai, din ăștia. Vai, nu-i bine. Ok, hai. Și nu mai dorești, nu mai poftești. Hai, încă una. Așa. Ne descurcăm. Fut încă una aici, așa. Bun, primul rând o să punem de ăștia, după aceea o să începem să punem de ăștia carnivori. Da, dau bani. Azi 25. Bun. Pun un intras aici, că n-am cum. Adică n-am cum să mai pun la nu-l omoară pe ăsta. Așa că mai bine pun ăsta. Bronze. Bine, așa. Ok. Hai să strângem 200. Nu, 175. Punem ăsta aici, așa. Gata, l-a luat. E bun? Nu știu ce gust are, nu mă întreba că pentru oameni nu e sănătos. Adică nimeni nu se gândește să mănânce zombie în viața reală. Ok. Ok, punem ăsta care în viață. 2 evuri aveam, ok, strângem bani pentru între la cu 2. Ok. Ca să mai pun una aici. Interesant. Oh, vai. Bun, aici am să pun... Hai, încă una. Hai. Hai să pun... Să pun între asta. Da, tragi 2, am o dreptate. Avem infinit. Ok. Acum vine wave-ul, nu? Sau încă nu? Ba da, vine wave-ul. Hai să pun și aici unul dintre asta. Ce fain, se aude fain, îmi place. Vai. A huge wave of zombies approaching. Ce trebuie practic să ne speriem de ei, dar noi ne speriem pentru asta. Da! Așa, ia. Aici așa, hai să începem să punem... Hai să bag un sherry bomb aici. Bonga! Ce tare! Asta 75. Ok. Hai să punem carnivor încă una aici. Așa. Hai să
minute trebuie să aici. Vai, ce fain o să iasă. 75, ok. Ce fain se vede. Leleu. Mai pun unul. Vai, așa. Îmi place jocul, e fain. N-am ce spune. Dar am să vă spun ceva în comentarii. Spuneți în comentarii care este planta voastră preferată. Care vă place. Așa, să știu. De ce să... Ce fain se aude. Suneta la țară. Ok, și aici am să mai punem unul, așa, până aici, punem unul de asta. Îmi place. Stai că vine și wave-ul ăsta imens. Vai. Tare. Hai să ștergem asta aici. Punem unul între la 200. E fomiță la ăsta carne. Și pe asta o să-l ștergem. Chiar n-avem ce să-l ținem acolo. 150, 175, 200. Punem unul interesant. Nu asta! Bă, n-am apăsat pe share bomb. Bă, nu-i corect. Nu mai fac să mai merge. Vai. Ok. Trebuie să punem repede. Ok. 200 aici. Așa. Vai, OP. Sper să nu pătrund undeva. Asta. Vai, repede. Vai, nu-i bine cum am pus. Chiar nu-i bine. Nu, tot trebuie să pun una într-asta aici. Nu. Pentru că în spatele lui ăsta cu con era unul într-asta normal și mă temeam că dacă ăsta mânca pe ăsta, nu-l mai mânca și pe celălalt, nu mănâncă doi deodată. După aceea intra aici, în formația noastră. Și nu era bine. Hai, mănâncă-l. Oh, ce e ăsta? O foiță. Hello, we are about to launch an all-out attack on your house. Sincerely, the zombies. Stai, ce? Vai. Ne face cum spunem? O să fac un atac mare. That's sincerely the zombies. Adică zombie, o să asta. Vai. Aici, acum o să fiu... Vai, cât sunt! Oh my fucking... Ok, hai. Dintr-o ăsta ne dă. Dar ce ne dă? Ok. Ce fain e ăsta. N-am nevoie de asta. Uite, am să pun unul aici. Altă carnivoră aici. Și are bomba aici. Așa. De aici putem pune unul. Aici trimitem un cartof. Nu, aici punem cu un cartof. Aici punem un dintre ăsta. Că n-am nevoie de cherry bomb-ul ăsta. Dar totuși îl pun așa. Da, e că nu cheftești. Jbun. She said hello to a world today. Așa. Ce tare. Wow, o să înceapă într-o să șmecher. Pum. Ci că voi puneți un atac mare la plante, la greu.
Intră asta aici, mai punem intră ăștia, facem rânduri. Deci bun. 3 morți, așa. Oalele. Ok, merge. Ce tare. Așa sunt morți. Așa. Cartofi așa chiar n-am nevoie de ei. Chiar n-am nevoie de ei. Ce tare. Băi, se lăguiește jocul. N-am nevoie de chestia asta. Punem un tras aici. Deja sunt morți. Cherry bomb aici. Ui. Punem plantă carnivor aici. Așa. Punem aici una între asta. Așa. Mai facem între asta. Așa. Așa, punem una între asta aici, așa. Așa. Yeah. Să pun un pic stop pe filmare și revin. Am revenit. Hai stăm. Yay, n-am uitat de distracție. Yay. Dar vin iar prostii dintre astea. Dați-vă un pic cum se adună. Cherry bomb aici. Zbong. Punem între asta aici. Bă, dar uite pe cât de mulți! Cherry bomb aici, bum. 3 morți. De gheață aici, bum. Uite-te un pic! Mi se lăguiește jocul! What? Ok. Un carnivor aici, mom. Cherry bomb aici, bum. Plant carnivor aici, așa. Punem aici dintre asta, bum. Ce faine! Nu, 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 nu! Bă! Gheață, un unghi de gheață aici, ok. Vai, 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 nu! Gata. Cherry bomb. Bum! Mi se lăguiește jocul. Cherry bomb. Bum! Cât am chestia aia. Plant carnivoră. La fix, m-a salvat. Și acum abia vine wave-ul imens, ok. Dă-i! Mort. Plant carnivoră, bum. Nu, asta n-am nevoie. Tras aici, bum. Ce tare. Bă, dar ce tare, ui. Ce asta? Shoot short range spurs at the enemy. E noapte. Evening tiger. Those zombies just won't let up, will they? You'll notice that fighting zombies at night is different when... Este diferit. And couldn't get any sound from Wow. Punem pe ăsta, hai să încercăm și pe ăsta. Ăsta. Floare n-am pus-o, nu-mi pasă asta. Nu, luăm cea mai... This level will be extremely difficult without puff shrooms. Are you sure you wish to continue without them?
pic. Păi atunci cum? Hai să facem ăsta, na, așa. Pune chestia. Cum? Ok. Și astea sunt gratis. Nu cred că-ți mai cade soarele ăla din cap. Camera. Și așa. Ce? Nici nu tragi. Nu înțeleg. What? Ok. Nu înțeleg care-i treaba. Nu-i fain asta. Nu-i fain deloc. Adică e nașpa tare. N-avem sherry bomb, n-avem nimic. Bă, dar nu-ți mai dă soare din cer. Nașpa e asta. Bă, el la vine. Ia. Am ce să le fac? Nu am ce să fac. N-am ce să le fac. Nu, vreau să pun asta aici. Ce? Bă, chiar nu ai ce să faci. De acolo. Nu mai. Te opresc așa. Asta e enervant. Vine. Asta vine. Inchiloților, serios. Eu nu înțeleg așa. N-ai cum. Serios? Știu ăsta care e la casă ce se bazează pe mine că eu am să-i apăr casa și o apere el singur, tata. Eu trebuie să mă agit pentru ca el să-și facă petreceri și să aibă o viață frumoasă și eu să mă lupt cu zombi. Zi și mie, ce meserie mai e și asta? Uite un pic, nu vrea deloc. Și asta nu pot să fac nimica. Bă, du-te tu casa mea. A să bag așa, uite. Și-i țin.
S-a zis. Ah! Că main menu. Înțeleg că game over, de să zic că e o noapte foarte grea. Cam atât a fost și cu acest episod, tigerilor. Dacă v-a mai plăcut și mai vreți în continuare, nu uitați like, să vă abonați și ne ajutați data viitoare. Pa, pa!